Suntem în direct cu Vazatila pentru știrile ProTV. Un caz cutremurător, de-a dreptul. Vreau să urmăriți cu atenție un băiat care a avut ocazia de a se da pentru prima oară în viață pe Tiroliana din Poiana Brașov. I-am oferit ocazia de a vedea cât de frumoasă este această viață. Haideți să-l vedem. Este cel mai bun specialist în frânări, Vom vedea cel mai bun specialist în frânări, este Mitică. Iată, dragi prieteni, omul începe să-și ia avânt de la circa 5 metri 70. Iată-l cum vine, pentru prima oară, bucuros. Priviți-l, dragi prieteni, cum a ajuns. Priviți-l, vă rog. Așa că nu ne vom lăsa. Suntem în... Cum ți se pare aventura aceasta? Păi da, Păi atunci eu spun că noi îți vom da a doua șansă de a te mai da încă o dată. Dacă nu dorești, este treaba ta, o să-ți dăm una la cap. E bun, mersi, vă mulțumim.